Iar acum am revenit aici alături de noi, oameni buni. Este nimeni altul decât prietenul Macanache și nu este singur, este cu Renate Rosenberg, pentru că vorbim despre Electric Castle, corect? Bună ziua! Bună ziua și va fi și mai bună începând de săptămâna viitoare. Pentru că începe Electric Castle. Când? La cât? Pe cât începe? Pe 13 miercuri, la ora 12. Suntem deja setați. Mai avem nevoie doar de vreo 200 și ceva de mii de oameni ca să fim 100% setați, nu? Exact. Da, eu cred că vin pentru că este un festival la fel de renume, unde lumea abia așteaptă să vină să se destreze acolo și e pus într-un loc anume. E foarte special. Noi iubim foarte mult Castelul. Până la urmă, ăsta a fost motivul pentru care am făcut prima ediție și am ajuns, uite, la a 8-a ediție la Castelul Banfi din Ponțida. Și e foarte... E și o senzație foarte interesantă să vezi pe setul de turneu al trupelor mari, de exemplu la Florence and the Machine, că scrie Ponțida. Nu scrie România, nu scrie Cluj-Napoca, scrie Ponțida. Mi se pare foarte exotic. Dar cum a început povestea asta? Pentru că presupun că Renate ești de la început în toată nebunia, nu? Da, și uite, 8 ani mai târziu sunt la fel de entuziasmată că urmează o nouă ediție, nouă chiar, că un an a trebuit să facem pauză. Am fost un grup de prieteni, am avut o idee, am găsit acest loc cu totul și cu totul special. Clujenii îl mai știu, dar nu-l știau nici ei, sau oricum îl vizitau o dată, poate dacă mai mergeau la o nuntă dată pe an. Și am zis că putem face un festival care să fie ca afară, dar să fie ca la noi. Adică într-un spațiu transilvanian foarte, foarte frumos, într-un loc departe de orice oraș, ceea ce e un pic atipic pentru România, nu este mai comos, vrem să stăm în oraș. Dar s-a născut Electric Castle și mi se pare că și în momentul ăsta rămâne un vibe special în toată plaja de festivaluri care există în România. Mie mi se pare că la un început, cred că dacă pot să spun așa, ați avut un pic noroc, cred că la prima ediție și cu vremea, pentru că toată lumea era așa cu cizme să vină la festival și era și mult mai spectaculos că era în mall și toată lumea nu vrea să plece de la festival și mi s-a părut o chestie așa foarte tare, adică fără să vrei ați atras atenția tuturor programelor de știri peste tot. Ia uite ce la Electric Castle, lumea vrea să se ducă să asculte muzică, să se distreze și cizme și pelerine chiar dacă plouă sau ninge e acolo. Da, dar partea frumoasă tocmai asta a fost că până la urmă ne-am obișnuit pe oameni că chiar nu contează prognoza meteo, că l-ai avut pe busul mai devreme care încerca să facă prognoze pentru weekend, chiar nu contează. Când ai muzică bună, când ai oameni faini pe lângă tine și la Electric Castle oamenii sunt foarte speciali, când ai spațiul acela unic, cred că până la urmă n-ai nevoie decât de un mic de click să treci de poartă, să-l întâlnești pe Macanache. Da. Și Macanache, dacă treceți de poarta de la Electric Castle, îl găsiți săptămâna viitoare. Da, da, da. Mă rog, depinde de ce poartă treceți, că pe Macanache îl găsiți peste tot, că e un artist senzațional. Cânti asta cu șeful? Cu demisia? O cântăm, da, e nelipsită de la concertele mele și o să mai cântăm câteva piese mai noi, mai vechi. Acum deja trebuie să compresez foarte multe melodii într-un program artistic destul de scurt, nu știu, 45-60 de minute. Dar Macanache va fi la Electric Castle, la Mâmbuni. Tu în ce zi vei fi? Cred că vineri. Vineri, sigur. Perfect. Da. Deci vineri va fi Macanache și mulți, mai spune cine mai e. Da, vineri e și o zi specială pentru că îi avem pe cei de la 21 Pilots pentru prima oară în România. I-am așteptat foarte mult, că sunt sigură că și Bogdan vrea să-i vadă. Și de altfel, n-aș putea să-mi aleg anul acesta o zi specială în Electric Castle pentru că fiecare este foarte, foarte mișto ca și line-up. I avem, bineînțeles, pe 21, am zis, Gorillaz, care vin pentru prima oară cu un show complet în România. Ei au mai fost, dar într-un DJ set mult mai mic. Anul ăsta ne-au cerut un slot. E prima trupă care vine în Electric Castle și cere un slot extins. Vor avea 2 ore jumate, 3 ore de show, ceea ce e minunat. Da. Și în același timp, ce ar fi interesant să știi, că oamenii o să găsească acolo 10 scene. 10 scene, fiecare pe tipicul lui. Asta vorbeam și înainte să intrăm, că cumva simți vibe-ul oamenilor în funcție de scenă. E foarte diferit, pentru că noi suntem foarte mult nișați pe muzică live, pe banduri, pe trupe rock, pe, de exemplu, în zona de hangar, dar avem și scenă de hip-hop, scenă de electro, main stage, unde sunt marile nume, bineînțeles. Și scenele acele mici ascunse, trebuie să explorez un pic festivalul. E un pic dificil pentru că noi anul ăsta deja am ajuns la 40 de hectare pe care le acoperim cu festivalul, deci e ceva de explorat, dar n-ar trebui ratată niciuna. Inclusiv în camping avem anul acesta o scenă care e tot așa nișată pe un anumit tip de muzică. Super. Te pierzi în festival, te duci la o scenă, spui să văd cum e acolo, stai un pic,
5 ore mai târziu, voi trebuie să vizitezi celelalte scene, știi? În caz că nu stai tot festivalul, care e iară o poveste întreagă, e un film întreg. Dar sfătuiesc toată lumea să stea tot festivalul, să meargă la toate scenele, să-și ia niște cizme galbene și să sune prietenii și să se distreze ca niciodată. Pentru că după 2 ani de pandemie parcă ai nevoie de distracția asta, după 2 ani de pandemie parcă ai nevoie să te duci și să uiți de toate problemele, nu? Da, până la urmă electric castle asta înseamnă să lași totul la poartă, să mergi și să uiți de orice altă grijă. Distracția e non-stop, poți să începi să nu mai oprești niciodată până la urmă, fiecare după puteri. E fain că poți să alternezi foarte multe zone din tine, poți să fii zen dacă vrei la yoga sau să faci origami, poți să fii super nebun și să zbori cu balonul și cu biciclete și sporturi, nu le mai amintesc de toate. Deci e o diversitate foarte mare în timpul zilei și până la urmă aveam aproape 300 de artiști din toate zonele muzicale, asta e fain la electrică, ai și indie, ai și metal, ai și electro, ai și hip-hop. Și trep, ai de toate, dar nu se bat când se întâlnesc cu unii cu alții, știi că întotdeauna e povestea asta, rockerii cu trepării, hip-hopării cu rockerii. Au mai făcut colaborări acum, e foarte așa, toată lumea se înțelege cumva cu toată lumea. Și oricum ai program, ai acolo, băi, în jumătate de oră intră pe main stage, stau la main stage, vezi tot show, după aia e un program frumos, noi aveam o aplicație, nu știu, iubita mea, soția mea, cu aplicația știe la ce scenă trebuie să fim, la ce oră, cu vinilul să-l semnăm ca să nu iau bătaia acasă, da, să vă luați viniluri la voi și să mergeți la artiști să le semneze, CD-uri, ce aveți. Perfect. Oh. Noi revenim după publicitate. Renate, succes cu a 8-a ediție a Festivalului Electric Castle, oameni buni. Așadar, din 13, exact cum spuneai, mergeți, bucurați-vă de viață și de astea 40 de hectare unde puteți să faceți sport, să mâncați, să vă distrați, să cântați, să dansați. Foarte fain. Revenim după publicitate.